Bună dimineața, copii! Sunt foarte bucuros să ne vedem din nou astăzi la lecția de yoga. Deci astăzi noi cu voi vom avea o poveste despre o muscă a care era ziua de naștere. Dar pentru început, ca de obicei, vom face un pic de încălzire. Sunteți gata? Bine, începem, dar atunci. Și pentru început, punem picioarele în poziția lotus, mâinile punem Namaste, țineți minte, da? Și eu număr până la 3 și spunem toți împreună Namaste. Și 1, 2, 3. Namaste. Așa, ne-am așezat, am îndreptat spatele, mânuțele le-am pus pe genunchi și întindem cu capul sus, spatele drept, drept, așa. Și ne întindem cu mâinile sus, să creștem mari și jos. Și încă o dată ne-am întins cu mâinile sus, am crescut mari. Să văd cât de mari ați crescut. Așa, văd că sunteți foarte mari. Așa, bine. Am pus mânuțele pe genunchi și am privit în dreapta și privim în stânga. Și într-o parte și în cealaltă parte. Și privim înainte și privim jos și sus. Și încă o dată și sus. Așa, și ceasul face cum? Tic, tac, tic, tac. Așa, bine. Am plecat capul în jos și desenăm un cerc. Desenăm într-o parte și în cealaltă parte. Spatele îl ținem drept. Așa, foarte bine. Și acum încălzim picioarele. Întindem picioarele înainte. Mâinile le punem în spate jos și încep a zâmbi piciorușile. Hi. Și tare. Ha. Și încă o dată încetișor. Hi. Și tare. Ha. Foarte bine, am pus picioarele în părți și punem mânuțele, încălzim mânuțele, încep a zâmbi mânuțele încetișor. Hop, am ridicat mâinile sus și tare. Ha. Hop. Și încă o dată încetișor. Și hop, tare. Ha. Hop. Și ne-am aplecat la piciorul drept și la piciorul stâng. La piciorul drept, la piciorul stâng și la piciorul drept și salutăm, salut! Și la piciorul stâng salutăm, salut! Bravo! Am ridicat mânuțele sus și se duc mânuțele la plimbare. Înainte ne ducem, ne întindem și venim înapoi. Și încă o dată, înainte, ne-am întins și înapoi. Așa, și suflăm mânuțele. Foarte bine. Și acum încrucișăm picioarele, punem mânuțele Namaste în față și ne ridicăm fără mânuți. Ia să văd cât de puternice sunt picioarele. Așa, bravo. Și am pus picioarele împreună și ridicăm mânuțele sus. Ne-am întins în vârful degetelor, ne-am ridicat și ne întindem cu mânuțele sus, ținem. Cine ține cel mai mult? Să văd cum creșteți voi. Văd, bravo. Și ne-am aplecat și ne întindem cu mânuțele jos la podea. Picioarele drepte, ne întindem. Foarte bine. Și facem cățeluș și mâinile le ducem înainte, picioarele le ducem în spate și ne împingem cu mânuțele de la podea. Privim la burtică. Privim. Așa ne împingem cu mânuțele de la podea. Și cățelușul dă din codiță. Cățelușul e vesel. Și jos burtica a dat cățelușul. Jos. Așa ne întindem cu capul sus. Și ridicăm codița. Hop, sus. Și aleargă cățelușul. Aleargă. Alergăm. S-a obosit cățelușul. S-a așezat și ne-am întins cu mânuțele înainte. Se odihnește cățelușul.
Ne odihnim, ne întindem cu mânuțele înainte. Și ne-am ridicat și facem pisica. Cum se întinde pisica? Țineți minte? Împingem spatele sus, rotungim. Încă împingem să ne întindem bine, bine. Și jos. Și încă o dată sus, spatele l-am rotungit. Și jos, spatele l-am dat. Așa, foarte bine. Și acum punem picioarele jos și începem povestea despre musca care era omagiată. Astăzi era ziua de naștere a muștii. Și musca trăia într-o căsuță micuță. Și iată și motanul meu a venit să facă yoga cu noi. A venit să ne ajute. Și ne-am așezat, facem căsuță micuță și am făcut acoperiș la căsuță și ținem. Încă ne ținem un pic. Bravo! Musca trăia în casa aceea. Și dimineața musca a ieșit din casă și zbura. Zbura musca. Și s-a așezat pe o floricică. Floricica, lângă casa ei erau foarte multe flori. Și floricele erau cu piciorușul subțire. Piciorușul drept l-am pus pe cel stâng și florile toate erau înflorite. Așa am deschis petalele și ne ținem într-un picioruș. Așa, stăm. Bravo! Și am schimbat celălalt picior. Așa, floricica este înflorită. Stăm. Așa, foarte bine. Am eliberat. Și musca sărea de pe o floricică pe alta. Hop! Și s-a așezat pe floricică și a pus aripile în spate și a privit jos. Și când colo a văzut o monedă de aur. Ea a sărit de pe floricică și vrea să ridice monedă, dar ea era foarte grea și nu putea să o ridice. Și a rostogolit moneda. Rostogolim, mergem. Și a ajuns musca la piață. Musca s-a dus să cumpere un samovar. Samovar este un butoiaș așa micuț, cu ajutorul căruia poate să facă ceai. Și musca l-a cumpărat și a invitat toți prietenii la ea în ospăție. Și toți au alergat pe cerc, alergăm la musca la zi de naștere, alergăm. Și toți au ajuns la muscă acasă. Acolo era țânțarii. Au venit țânțarii. Cum zboară țânțarii? Mânuțele în spate și zboară țânțarii. Au venit țânțarii. Așa. Și au venit bondarii. Cum zboară bondarii la noi? Ei sunt foarte mari și zboară foarte încet. Și au venit gândăciori diferiți, micuți și mai mari. Așa, au venit fluturașii. Și cum zboară fluturașii, ne-am așezat, am pus picioarele împreună și zboară fluturașii, zboară. Vin mulți fluturași la ea în ospăție. Și fluturașii s-au așezat să se odihnească. Ne întindem cu mânuțele înainte. Încă mai tare ne întindem. Ne întindem. Așa. Foarte bine. Ei toți s-au așezat la masă. Cum facem la masă? Am pus picioarele în părți, mâinile jos în spate și ridicăm burtica sus și ținem masa. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo! Lângă masă erau scaune și ne-am ridicat în picioare, am îndoit picioarele în genunchi și am întins mânuțele înainte și ținem scaunel. Cum ședem de pe scaunel? Ținem. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo! Toți s-au așezat la masă
Și când colo era un copac mare și piciorul drept l-am îndoit, așa, și am făcut copacul. Am întins mânuțele sus, copacul era foarte mare. Și masa stătea drept sub copac. Așa, foarte bine. Am eliberat piciorul drept și îndoim piciorul stâng. Așa, și ridicăm mânuțele sus, am unit palmele și ținem copăcel. Copăcelul este foarte puternic. Așa, stăm. Bravo, copii, bravo, se primește foarte bine. Am eliberat mânuțele. Și când colo, pe copac, era un păianjen foarte mare. Și cum facem noi păianjen? O ținem minte. Mânuțele le punem jos în spate, picioarele le-am îndoit și păianjenul mergea prin copac. Mergea și speria pe toți oaspeții muștii. Merge păianjenul. Și păianjenul stătea pe copac și a aruncat înspre muscă, a aruncat păianjenișul. Învârtim și aruncăm păianjenișul și a prins-o pe muscă în păianjen. A legat-o și a urcat-o sus în copac. Dar musca s-a speriat și ea se rostogolea în dreapta, în stângă. Ajutor, striga musca, ajutor, ajutați-mă! Păianjenul m-a legat, ajutor! Și toți oaspeții au fugit și s-au ascuns. Ei toți s-au speriat de acel păianjen și n-au vrut să o ajute pe muscă. Dar când colo apare țânțarul. Bzzz, și țânțarul avea sabie. El a scos sabia și a tăiat păianjenișul. L-a tăiat și a eliberat-o pe muscă din păianjeniș. El a luat-o în brațe și au sărit de pe copac jos. Toți prietenii au ieșit și au început toți să se veselească. Ura, s-a salvat! Și toți dansau. Dansăm. Așa, s-au veselit ei toată seara. Și deja era târziu și toți prietenii s-au dus acasă să se culce, să se odihnească, ca să aibă puteri pentru a doua zi. Și punem mânuțele după cap, ne culcăm și închidem ochii. Am închis ochii, ne-am relaxat mușchii la burtică, am relaxat mușchii la spate, mânuțele, picioarele. Toți prietenii au adormit. Ei au visat vise frumoase, au dormit foarte bine. Toți închidem ochii. Și dimineața toți s-au trezit. Ne-am așezat în pat. S-au întins. Așa, toți ne întindem. Și am căscat. Și am întâlnit soarele mare pe cer. Am pus mânuțele în namaste și 1, 2, 3. Namaste. Astăzi noi am finisat lecția de yoga. Eu am fost foarte bucuroasă să ne revedem din nou. Eu vă doresc o zi frumoasă în continuare, să fiți cuminți, să învățați bine și ne vedem data viitoare. Vă pup! Pa, pa!